Ok, salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod de pe acest canal de WWE My Player sau My Career. Mi-am mai făcut seria asta de cam o lună, deci revine în forță. O să fie combinate episoadele, gen o să apară o dată pe săptămână My Player și Universe Mod în 3 zile, nu? Nu sunt zile neapărate. O genie, o zi Universe Mode, o zi FIFA, o zi Universe Mode, nu știu, poate mai bune și Minecraft, dar nu prea am avut activitate. Cine tot Molin? Oh, uite-l pe Reigns. Probabil tot Molin e cineva de aici. Oh, TJP. Probabil astea. Nu, nu mă interesează. Ok, și nu de direct pe meciul cu Joe, dacă nu vă amintiți. Am o rivalitate de parcă sau prietenie cu Joe, dacă nu mă înșel, prietenie. Ok, aici Ro, frumos, intro. Începe Monday Night Ro. Foarte tare. Bine, frumos aici, ro. Rollins contra Joe și probabil intervin peste Rollins sau... Eu așa cred că intervin peste Rollins. Dar sincer eu nu aș vrea să fiu rival cu Rollins pentru că Rollins e un rival mult mai puternic față de Joe. Și haideți să înceapă. Aș vrea să fiu heal, nu vreau să fiu face. Dar mă rog, dacă jocul nu vrea să fiu. Ok, intră acum Seth Rollins. Ba da, a intrat. Si cred ca vom intra peste el sau nu. A, nu. Intram peste Joe, cred. Sau in timpul meciului n-am absolut nicio idee. Dar hai sa intram peste Joe. Mamă, campion universal Joe. De ce nu vreau să se intre, frate? Acum vreau să se intre, hai! Ce? Serios? Și acum practic ce fac? Stau să mă uit la proștii ăștia cum se bat. Deci eu practic sunt spectator aici. Probabil trebuia să intru peste Rollins, însă nu mi-a arătat. Bă, bă, cum a făcut? Omoară joc. Așa, bă. Opa.
Ok, focușefule. Facem pe manager, ești nebun. Hai de job, hai. Bă, mamă, l-am nenorocit. Hai de job, sar peste el, hai. Ești prost, bă, ești nebun. După vreau un turn kill pe Joe. Bun, bere kick. Hai, nu te mai, hai. Oh my god. Oh. Oh, e sa mission. Urmează sleeper de la Joe. Haide, bă, să facem double team. Bă, de ce nu pot să rate acum? What the fuck? Ok, nu putem să rate acum. Și s-a terminat momentul, nu știu care a câștigat. Haide, frate, mai repede, te rog. Nu prea am înțeles mai nimic din momentul ăsta, da? Mamă, e supărat el. Bă, mi se pare iurea că gen nu pot să atac în backstage. Ar fi fost mișto dacă aș fi putut ataca în backstage. Gen să-i dau una lui Joe să teacă din gură. Așa, foarte bine.
Mergem la a treia săptămână de ro. Bun, și după va urma roiul Rumble-ul. Oh, l-a vins. Mamă, are nervi el. Trebuie să-l găsim pe Rollins și să-l atacăm. Asta e Ambrose. Aici o tipă. Aici e Dana Brooke. Vorbește la telefon. Oare unde e Rollins? Naya Jax. Bă, dar unde e Rollins? Asta e întreb. Aia nu știu cine e. Asta e Bo Dallas. Cred că e într-un room de asta. Dacă nu e... A, uite-l. Oh my god. O, oh, reversal de la Rollins, wow. Stați puțin. Bun, hai. Bun, hai. Oh, nu. Rollins. Oh my god. Oh. Oh, nu. Rollins. Oh my god, reversal. Oh. Rollins este pus la pământ. Oh my god. Oh my god. Rollins este distrus. Headbutt, holy fuck. Reversal, nenorocitul. Asta voiam să fac și-o, dar a dat reversa. Hai să ne batem în parcare dacă ești șmecher. Oh my god, m-a prins! Am vrut să-i dau una și m-a prins, bă, fraierul. De ce pana mea mă aruncă în loc să lovească și el? Oh my god, big DDT de la Rollins. Holy fuck.
fuck. Holy fuck. Oh. Oh. Oh my god. Rollins este distrus. Și securitatea îl oprește pe 007 Mario pentru că dacă nu, îl distrugea pe Rollins. Oh my god, haideți să vedem ce se întâmplă în continuare. Probabil ultimul ro de până la asta, până la Royal Rumble. Ok, iar ne întâlnim cu băiatul ăsta. Trebuie să mă întâlnesc cu Stephanie din câte am văzut. Probabil nu e aici, dar hai să vedem. Baby Bowdells sau ăștia fac ceva acolo. Că sunt amândoi. Probabil aici. Nu e, e mai încolo. Probabil la Tasson Birou. Probabil nici aici, dar da, nu merge deschisă ușa. Aici e vestiar, nu e nimeni. Aici probabil. O, da, unde e? Nu dau seama deloc unde este Stephanie. Aici nu e. O fi în parcare. E Vince aici. Nu e Stephanie. Ia poate dacă vorbim cu Vince, spune ceva. Da, mă. Dar tot trebuie să o găsesc pe Stephanie. Dar nu-mi dau seama absolut deloc unde e. A, uite-o. Ok, haide să vedem.
probabil urmează acum încă un ro sau Royal Rumble-ul direct. Eu cred că e Royal Rumble. Ah, nu! N-am fost la Royal Rumble, incredibil, bă! De ce? Ok, deci la următorul pay-per-view voi fi prezent. Ok, acum cu ăla trebuie să vorbim cu tot mult din ăla. Hai că nu-i mai închid ușa de ori. Avem meci probabil sau intervenim iar că m-am săturat de intervențiile astea. Rich Swan, eu sincer aș fi iritatea. Și pe Enzo. Le-au învinovățit degeaba. Nu știu sigur dacă pe Rich Swann le-au învinovățit degeaba, dar de nu știu ce până acolo. Ok, hai next. My fucking God, cu Zack Ryder match serios. Altul mai slab nu-mi găsea. Trebuia să-mi ia pe Kurt Hawkins. Hai să dăm skip la asta, la intrare. Nu l-am dat că n-am nicio treabă cu el. Nu vreau să atac un nob ca el. Oh my god, bă, ce m-a prins imediat. Bă! Vedem aici experiența și pune cuvântul însă. Oh my god, genii în fața lui Ryder. Low to press. Oh, fuck. Bine, reversal acum. Și încă un knee în fața lui Ryder. Nu-i pune probleme foarte mari la începutul meciului, i-a pus. Oh my god!
God, iar. Elbow pe piciorul lui Ryder și îi atacă piciorul. Oh my god. Iar acum backbreaker. Oh my god, Ryder este distrus. Și acum. Oh my god, power slam. S-a terminat cu Ryder 1, 2, 3 și 007 Mario îl distruge pe Zack Ryder. Debutul în main roster într-un match. Însă ce match reușit. Wow. Wow, nu. Acum. Oh, un senton. Și acum Ryder este luat. Oh my god! Zack Ryder! Oh my goodness! Ce headbutt! Iar acum Ryder! Oh nu! Oh nu! Combinația de pumni! Ryder este distrus, efectiv! Ce debut bun. Ce meci bun face 007 Mario. Da, băi băieți, și cam asta a fost episodul. Nu ezitați să apăsați și voi acolo pe butonul de like, subscribe, share, să vadă cât mai multă lume. Și dacă doriți să fie mai des această serie, lăsați și voi acolo like-uri ca să se strângă 15 like-uri. Na. Destul de greu, dar dacă vă doriți seria asta cât mai des, lăsați 15 like-uri. Vedem aici cât de fericit e Thomas Stanton. Da, voi băieți, mulțumesc pentru vizionare, eu am fost 007 Mariopa. Băi, de fapt, nu. Să se termine a, ziua asta, mai că trebuie să atacăm un superstar random. Neville sau eu, ce mai avem? Sami Zayn, da. Îl atacăm pe Zayn. Fii atent aici. Oh my god! Oh! Zayn este atacat. Oh my god, ce punch! Și Zayn este distrus. Oh, nu! O să Zayn se ridică. Zayn este distrus efectiv. O, reversal de la Zayn. Oh, și Zayn este pus pe jos. Oh, nu. Așa, bine. Oh, nu, reversal. Reversal și de la Mario, hai. Oh my fucking god. Zayn este la pământ. Big headbutt. Iar acum 007 Mario. Oh, nu. Se îndreaptă către mare tir. Se urcă pe scară pe tirul cu Lesnar, Sasha Banks, Bray Wyatt, Sheamus și Xavier Woods. Acum se uită.
Zane se urcă și el. Oh, nu. Oh, cot. Oh, nu. Oh, Zane este aruncat de pe tir, incredibil. Zane este aruncat de pe tir. Și acum sare și 007 Mario. Oh my fucking god. Oh, Big Boot, Zane este distrus efectiv. Ni în fața lui Zane. Sami Zayn este distrus. Headbutt acum. Reversal de la Zayn. Vreau să îl trimit în mașina asta, să distrug mașina asta cu el. Oh, nu. Zane este distrus. De ce îl trimite în partea? Că n-am vrut așa. Să-l trimite în ambulanță, mamă. Headbutt din nou pe Sami Zayn. Reversal acum de la Zayn. Reversal încă o dată de la Zayn. Oh. Reversal și de la 007 Mario. Reversal de la Zayn care nu vrea să fie tras. Oh, Zayn. Oh, cu punch acum. Și oh. Oh my fucking god. Ce bătălie este în backstage. Nu te crede, m-a dat el în ambulanță, ceea ce voiam eu să fac. Bine. Bine, bă. Headbutt acum. Și s-a terminat cu Zayn. Bine, bă, băiatule, bine, l-a distrus, cam asta a fost episodul, băi băieți, mulțumesc pentru vizionare, eu am fost 007 Mario, like, subscribe, share, să vadă cât mai multă lume, cam asta a fost episodul, dacă strângem 15 like-uri, apare cât mai repede un nou episod, asta a fost episodul, eu am fost 007 Mario, pa!